Cătălin Scărlătescu este cunoscut ca maestru în arta culinară. De unde a dobândit șeful de pe Antena 1 talentul pe care îl pune în practică în bucătărie? Ei bine, bunica sa, pe nume Amalia, avea o rețetă tradițională de drob pe care obișnuia să o prepare an de an în perioada Paștelui. Cătălin Scărlătescu nu s-a dat bătut până nu a aflat secretul de preparare a drobului pe care îl savura în casa părintească. În fiecare an de Paște îmi amintesc ce bine mirosea în bucătăria ei. A ciorbă de miel, drob sau cozonac. De la ea am moștenit rețeta de drob de miel pe care o pregătesc în fiecare an. Bucătarul a vrut să ducă mai departe preparatul din miel, întrucât și în ziua de astăzi folosește rețeta bunicii sale, cu care face furor. Șef Scărlătescu a deslușit misterul și a publicat rețeta unui drob delicios, care îi aduce aminte de copilărie. Ingrediente: organele de la un miel, ficatul, rinichii, plămânii și inima, 250 de grame carne de miel, 400 grame ceapă și usturoi verde, 400 grame mărar și pătrunjel verde. Ouă bătute, pentru fiecare kilogram de compoziție se folosesc 8 ouă bătute, sare, piper, ulei de floarea soarelui, prapur. Mod de preparare: organele și carnea se taie cuburi mari și se călesc în tigaie, în ulei de floarea soarelui, cu sare și piper. Apoi se dau deoparte și se lasă la scurs. 25% din compoziție se taie cuburi mici, restul se toacă la mașină. Ceapa și usturoiul verde se toacă mărunt și se prăjesc în tigaia în care au fost călite organele. Se lasă până se evaporă toată apa din tigaie. Mărarul și pătrunjelul se toacă aproape fin. Se amestecă bine toate ingredientele. Se cântărește compoziția și se adaugă ouăle bătute omletă. Se asezonează cu sare și piper. Se învelește compoziția în prapuri și se dă la cuptor la 140 de grade Celsius pentru 50 de minute. Se servește rece cu muștar alături.